Animație neobișnuită în fața primăriei sectorului 1 din capitală, prilejuită de prezența unor automobile nemai văzute de o bună bucată de timp pe străzile Bucureștiului. Cochete și ambițioase, bunicuțele pe 4 roți s-au prezentat mulțimii de curioși, urmând ca după aceea să demareze cu hotărâre spre culmile Carpaților, mai precis spre Sinaia, gazdă tradițională a acestui gen de manifestări automobilistice. Înainte de start, consemnăm opiniile domnului primar Gerasim, gazda automobiliștilor sportivi din dimineața zilei de 25 august anul 2000. În primul rând vă mulțumesc că ați ales zona aceasta și parcarea din fața primăriei pentru a declanșa startul în această cursă frumoasă. În al doilea rând vreau să vă mărturisesc că sunt un automobilist înfocat, că fac parte din primii oameni care s-au scris în ACR în anii 70 și 80. Am avut și activitate în domeniul ăsta și îmi plac mașinile de epocă. E o activitate care denotă un oarecare optimism. O altă prezență firească, domnul Constantin Niculescu, președintele Automobil Clubului Român, asociația în cadrul căreia își desfășoară activitatea și Retromobil Clubul Român. Vreau să vă spun că România a avut printre primele mișcări automobilistice din lume. Să fim mândri noi, nația română, că la 1900 pe șosele României circulau automobile. Sunt multe state care nu văzuseră automobilul atunci. Sigur că astăzi reivindicăm ce a început în 1904 cu constituirea Automobil Clubului Român. Și acum la drum, recomandând piloților mult succes și amintindu-le că la raliuri este foarte importantă media orară. La Ploiești, primul punct de control în parcul central din fața Palatului Culturii, unde, printre numeroși spectatori, s-ar putea să se afle și Conul Leonida, față cu expoziția automobilelor de epocă. După câteva fraze bine simțite, domnul viceprimar al municipiului s-a transpus pentru scurt timp și în postura de starter oficial. Din nou, la drum. La Sinaia, în incinta modelului Valea Cerbilor, ultimul punct de control orar, după care o bine meritată odihnă. În dimineața zilei de 26 august, turiștii aflați în Sinaia, ca și localnicii, au avut prilejul să asiste la o originală paradă a mașinilor de epocă, după care s-a desfășurat o interesantă probă de îndemânare, comentată pe larg de inimosul, crainic, dar și concurent Bogdan Coconoiu.
În ambianța agreabilă de la Vadul Cerbilor a avut loc întâlnirea prilejuită de decernarea premiilor, ocazie cu care s-au pus bazele și următoarelor întreceri de acest gen.